Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de jocuri. De data asta ne vom juca jocul Brawlhalla. Nu m-am mai jucat de nu știu cât timp, orice ar fi de mult timp. Și să vedem ce pot să fac, stați puțin. Este prea tare. Mamă, deja m-a dat cu un gold. Nu știu dacă o să reușesc să-l bat, mai ales că trebuie să dau și sonor la joc puțin. Bun, și să începem. Este primul meu ești de Brawlhalla pe ziua de azi. Deci nu așteptați că o să fac un play excelent, mai ales că mă dau cu un gold. Fiți atenți la asta că joacă tactic. La fel. Ce? Vreau bomba. Mamă, ce faine sunt bombele acum. Înainte erau niște bombe simple. Acum le-au adăugat skin de Halloween. Nu știu dacă au mai nu știu dacă au adăugat vreodată skin pe bombe de când mă joc eu, dar știu că mă jucam și în Crăciunuri. Dar nu, în Crăciunuri nu erau skinuri pe bombe, deci cel mai probabil e prima oară când fac această chestie ăștia de la Brawlhalla. Creatorii jocului, mai bine spus. Și nu vă așteptați că dacă am skin, joc mai bine. Nu e adevărat, nu e ca și pe Fortnite. Și nici pe Fortnite nu e așa, gen n-ai skin, n-ai skill și ai skin, n-ai skill. E ceva fake chestia aia. Poți să fii și default și să joci mai bine decât Tifiu. Deci nu vă mai luați după copiii aia proști care tot timpul zic că dacă n-ai skin, n-ai skill. E ceva greșit cu copiii aia, orice ar fi. Până acum este egalitate. Hai că egalitate. Aleluia. Dark Shock îl cheamă. Aoleu. Aoleu. Ok, m-a bătut. M-a bătut, n-am mai jucat de mult. Nici măcar nu spune GG, omul meu. Cu cine pot să joc eu? Poate trebuia înainte să intru într-un meci de antrenament, nu știu. Ca să... Din nou cu un gol. De ce nu? Poate trebuia să intru într-un meci de antrenament ca să fie treaba, să nu mor din prima. Zic și eu. Nu! Păi dă mă enervezi. Dacă mă enervezi! Mamă, mi-a luat arma. E mort. Și eu care voiam să am coasa la îndemână. Asta numai atâta știe să facă. Numai cu spamatul a ajuns gold. Nici nu știe să apase pe shift ca să se ferească omul meu. Omul meu, Manole. Uite că a apăsat și el odată pe shift și se dă mare. Bam! Omul meu, Manole. Federic cel... Uitați-vă la oamenii ăștia ce se cred. Și bun, doar că spamează. Dar de ce
spawnează fix lângă mine? Că mă și enervez deja. Îi dau 3-0. Hai că i-am dat. Asta nu merită să fie gold la cum joacă. Win matches in under... Am înțeles. Trebuie să câștig meciuri sub 1 minut jumate. Hai că câștig eu. Hattatori. Bun. E bine. Păi, scuzați-mă că o să spavez, dar... Ai de capul meu, vedeți și voi. Bine, asta o luat cu bani, dar de ce mă dă 3 meciuri la rând cu gold? De ce? Nu înțeleg logica. Pe asta o băga la bani, omul meu. Cred că are peste 150 de euro băgați în jocul ăsta. Bete, ai furat cardul numai câta. Și ți-ai luat skin-uri frumoase, adică frumoase. Ți-ai luat skin-uri pe Brawlhalla. Railon. Mamă, și-o găsit și el un counter pe care să mi-l dea la mișcare. Bam, bam, mam. O găsit counter. O găsit counterul meu. O găsit counter el. Și uitați cum stă numai prin aer. Asta înseamnă frică față de adversar. Bă! Elicopterul. M-au lăsat destul de low, ce pot să zic? Pe asta o băga la bani omul meu. Nu se merită să iau arma pentru că așa o să primesc sabia și mie nu-mi place sabia de la Hattatori. Ok. Hai că e 2-2 la vieți. Ok, acum o să primesc altceva. Mamă, asta joacă cu Thor. Seriously. Cel mai useless caracter. Până și Bodvar e mai OP decât Thor. E și toxic. Dacă îl învăț eu puțin minte. Hai că îl învăț. Stați să văd, mai mi iese faza. Nu, mai mi iese faza să merg pe sub mapă. Taci ce are mă copilul ăsta. Câți bani au băgat. Și primesc numai Battle Points. 2! Dați-mă uite aici la Battle Pass. Avatar. Culoare. Bow skin, skin pe val. Cât mă costă? 50 de euro ca pe orice joc?
Da, 50 de lei, scuzați-mă. Avatar, culoare, twinkle smile. Avatar, culoare, culoare, la random. Breakdance, culoare. Rocket lens. Bă, asta e fain. Stai. Du-te, bă, ce fain e asta care te aduce. O pisică. LOL. Tier 4. Imediat fac tier 2. Ok. About misiune. Aoleu. Ce scatarele? Astea scatarele. Nu știu ce stați puțin. Că mă uit pe shop să văd ce scatarele și după item skins. Astea. Bow skin. Dar ce sunt catarele? Sunt astea? Da. Și câte cheuri cu catare? Oh, 5000 damage trebuie să dau. Păi hai să jucăm. Ragnir are catare? Dragon Skill, Catars. Da, are catare Ragnir. Cine mai are catare? Asta are pumni. Asta are Ragnir. E faină culoarea stoc la Ragnir. Mamă, mă da cu Mordex, băieți. Și asta e gold. De ce mă urește jocul ăsta așa tare? De ce? 2, 1, brawl. Catare, perfect. Mamă, păi ăsta face combo-uri numai cu pumn, nu mă bate. Aoleu. Mamă, are coasă. Îs mort. Și dus am fost. Văd că cei mai mulți... Văd că destul de mulți golzi au început să joace la Experimental. Am jucat un match de ranked înainte. Să văd cum se întâmplă. N-am jucat, nu m-am intrat să văd cu cine mă dă. Și am dat de unul. Nu era gold. Era silver 1. Și văd că 4 meciuri consecutive m-au dat numai cu golzi. Ce se întâmplă cu jocul ăsta? Că la Experimental nu prea cred că te dă așa des cu golzi. Nu știu ce să zic. Dați să vede cât timp filmez. E bine. Toporișca! Marș, mă. Nu prea știu să joc cu catarele, dar pentru 12 gemuri din alea se merită. Chiar se merită, băieți. Și fete, știu că avem și fete pe aici. Deci, să le apreciem și pe ele. Că după zic în comentarii, hai, Grinda, să știi că avem și fete pe aici, de ce sunt vizi numai de băieți? Așa o să zic în comentarii. Că zic numai de băieți? Nu, mi-a dispărut. Bă, ăsta vrea să mă bată numai cu pumnii, asta face challenge, bat un player numai cu pumnii. Parcă văd că e ceva youtuber din ăla care face challenge-uri din alea. Gen, bat un player numai cu pumnii, știi, și apar în episodul lui. Sau încerc să bat un player numai cu pistoalele. Du-te, mă! Un pumn mi-a dat și m-a calmat. Un pumn! Și mai ia și toate armele și le risipește. Lasă că îl învăț eu mintea, mă. Dacă aș
Dacă aș și putea să-l învăț minte. Ok, i-am dat finala acolo. Oh, nu cred, am câștigat! Băieți, am câștigat! O, zice și GG. New mission. Am dat numai 342 damage. Be the first player to pick up an item. E 20 de ori. Bine! Dați puțin să văd ce pot să... Oh, ignorați faptul că Silver 1. Dar da. Bun, store. Ce poate să pici de aici? Pe Ragnir skin. Stați să văd skin-uri, ceva. Oferte. Bă, ce fain e skin-ul ăsta pe Asuri. Dacă îi schimb pe Nix, îmi bag bani în jocul ăsta. Sau și pe Choji, dacă îi schimb pe Choji. Nu. Serios. Vampir, serios, fucking us. Serios. De ce? Alo, îl scripă. Stai, faci așa și... Stai puțin. Lol. Nu, acum văd chestia asta. Pentru mine să știți că e ceva nou să văd acest lucru. Bine, am văzut la skin-ul ăla de ninja că făceau, dar n-am verificat niciodată. Ok, Nix de gold. Atât am trebuia, un Nix gold. Frumos. Ok, am fost primul care a luat iteme. Atâta știa să facă. Să spameze în continuu. Mamă, e tryhard, fiți atenți. Că am dat de cel mai tryhard player de Nix. Bam! Cum? Stați că nu iau arme. Ok, am dat un pumn. Ui! Mamă, dacă pica fix în Nix, mamă, era epic. Și să-i dea și damage și mai epic. Bam. Te crezi șmecher că ai luat tu coasă, ha? Ia zi, mă, te mai crezi așa șmecher? Să nu iau cumva catarele, că mă supăr. Că nu vreau să îmi irosesc catarele pe degeaba, adică oricum o să mor la un moment dat. O știu ce vreau să fac, mă, și... S-o prins, am crezut că nu se prinde. Bam. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și de share ca să vadă prietenii voștri. Bă. Bam. Nu te pui tu cu mine, Ragnir, zeu jucătorilor. Bam. Bine, hai că nu-s chiar zeu jucătorilor, dar se pare că acel Mordex de meciul trecut s-a cam lăsat.
Bă, stai că asta s-a pus tryhard, mă. Deci așa mi se întâmplă de fiecare dată când joc. Îi las la o viață și gata. La o viață, gata. Se pun tryhard, vor să mă bată. Dar ei nu știu, mă, că dacă eu mă pun tryhard, n-au nicio șansă, nici o șansă. Vreau doar să-i transmit că a jucat foarte bine, dar arată spre mine că am câștigat. Îi mulțumesc. Foarte tare. Foarte mult. Dar care e faza cu Earn Battle Points? Complet. Ok. Bun, deci cam atât a fost și cu acest episod de... Stați puțin, stați, că nu e aici încheiere, v-am păcălit. Nu pot să-i dau test. La cine-i? La... Amber, ok, pe KK. Stați că vreau să văd nou jucat... Nu aici. Amber. Aici. Așa. Ok, hai să... Vreau să-l testez, să văd cum e. Cred că cu... Ok. Vreau să văd cum e. Oh! Dar e numai de spam. Pentru că știți și voi, dacă vă jucați Brawlhalla, că Amber e un caracter de spam. Bun. Și ce mai avea Amber? Ok. Da, e un caracter de spam. Bine, practic e crossover la Amber. Ha? La cine? Heat Blast! Ada crossover. Ok. Până acum nimic schimbat, pentru că, da, e logic. Bam. What the fuck, sunt pistolele astea? Dar de ce aici trage normal? Ok. Și caracterul ăsta e fain. Caracterul ăsta, nu, ăsta. Daryl. E crossover unde Amber. La Amber, care Amber e un caracter efectiv de spam. Deci nu știu cum au reușit să facă ca Amber să fie un caracter de spam. Dar se mai întâmplă să facă și... Se mai întâmplă să facă și caractere de spam. Free emote and avatar Brawlhalla. Ok. Cum? Ok. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pupu!